Salutare tuturor! Vom reacționa la noua piesă a lui Abi Fedorian Popa, oficial muzic video. Haideți să începem! Se lasă ușor în jos, îmi zice că mă vrea. Zice că e cu minte, dar e cea mai rea. Prima parte e faină. N-am să zise. Se lasă ușor în jos, îmi zice că mă vrea și se așează pe mine de parcă sunt canapea. Zice că e cu minte, dar de fapt e cea mai rea. Am zis că mai multe oră n-o să stau cu ea, n-o să stau cu ea, n-o să stau cu ea. Abi n-are timp de ea, n-are timp de ea. N-o să stau cu ea, n-o să stau cu ea. Abi n-are timp de ea, n-are timp de ea. Până acum îmi place. N-am să zise din nou. Nu mai dormi seară, pentru că e vară. Cel mai popular din țară, dar și ea e populară. Are corp de Kylie Jenner. O știu partea asta. Am mai auzit-o undeva. Am mai auzit-o. Dar e faină și partea asta. Până acum e fain. La piesa. Și tu pe de Cardi B. A fost cu mulți băieți, dar niciunul n-a fost stabil. Și seamănă cu Nico Sherry. Cu mine are fantezii și are chef doar de prostii. Rolex-ui 20.000. Ce are în picioare? Oare papuși Gucci mi se pare? M-am născut să dau teroare. Și are chef de Abi. Facem numai prostii. Are pielea fină, îi place la piscină. Pentru ea sunt vitamină, dar nu sunt eu. E faină și partea lui Dorian și părțile lui Abi. De vină că n-are timp de ea, Popa n-are timp de ea. Nici măcar de un suc, nici măcar de o cafea. Poate dacă vii cu prietena ta, poate ai noroc cu Abi și Popa. Nu mai dormi seară, pentru că e vară. Cel mai popular din țară, dar și ea e populară. Are corp de Kylie Jenner și tupeu de Cardi B. A fost cu mulți băieți, dar niciunul n-a fost stabil. Și are chef de Abi. Facem numai prostii. Îmi place super mult piesa până acum. Și are chef de Abi. S-a terminat. Deci, stai să vă zic părerea mea despre piesă. Este o piesă super tare. Minusurile care are sunt... N-are niciun minus pentru mine. Pentru mine este super tare piesa. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să trimiteți și la încă câțiva prieteni să vizioneze. Și salut!